Mi-am amintit întrebarea. Și acum, că ești iluminat, ce faci? El zâmbește cu toată liniștea universului. Nimic. Cât de revoltător sună pentru mintea care a fost dresată să se agite. Nimic? Adică nu salvezi planeta? Nu ții conferințe? Nu faci levitație? Nici măcar un seminar online? Exact, zice îngerul, parcă auzindu-mi gândurile. Nici măcar un seminar online. Râdem. El cald. Eu stânjenit. Râsul lui nu e despre mine. E despre toate eurile care au alergat, mereu prea grăbite să fie. Toate identitățile, măștile, scopurile au obosit. Iar acum nu mai e nevoie. Când nu mai ești în luptă cu ceea ce este, nu mai trebuie să faci ca să devii. Ești deja. Și asta e suficient. Mă uit la el. Nu pare plictisit. Nu pare inactiv. Pare complet. Ca un copac care nu are un scop și totuși face umbră, rodește, respiră pentru toți. Asta e arta. A nu face nimic, dar a fi totul. Îngerul închide ochii. Sau poate doar se topește în lumina de seară.